Bună ziua! Dați like, subscribe în canalul meu de ce joc ăsta. Este Free Fire Mars. Uitați-vă, pe mine mă cheamă Elran 8686. Dacă mă căutați, să-mi scrieți în comentarii. Și uitați-vă ce nivel am. Asta ei sunt eu. I trained myself for this on Bermuda. Nu e cu pălărie ăla, cu pumni, pam, pam. Loc 3. Ați văzut cineva care joacă tryharder? Dacă n-ați mai văzut, like. Uitați-vă ce tryhard. Uitați-vă ce tryhard. Și tryharder. Ce tryharder, mă, frate. Scrieți în comentarii dacă sunt tryhard. Deci. Thanks. Tryhard l-a făcut de început, de când eram First blood. tryhard. Dacă nu sunt tryhard, acum cine tryhard? Eu? Double kill. Ce sunt tryharder? Ăla. Vă cum îi dau cap. Uitați-vă! Double kill. Mamă! Double kill. Contează că te știți, dar dați like, subscribe, abonați-vă, dați coment. Că vreau unde asta joc. Good job. Need equipment. Stay Eu together. sunt pro player. Dacă uitați-vă, tryharder cu pistol. Rubușat. Tu vai, mă. Uitați-mi aici. Dacă nu coboară unul. Deci unde asta m-am uitat. First blood. Cine ar fi mai mare? Scrieți comentarii. Scrieți. Vă rog eu frumos, scrieți. Să scrieți. Deci când răspund la asta. Pe aia facem episodul mâine, real? Dacă vă uitați la episodul mâine. Double kill. Unii nici bine nu începem episodul și dau like. Și să-mi scrieți în comentarii unde mi-apare. Mi-apare ca să... Ca să faci și o like-ul tău. Good Ca să job. faci un like care să vă mulțumesc. Sorry. Și eu vă dau canalul Go, go, go. mele. Good. Stay together. Că și mie cum să Go, faceți go, un go, canal. go, go. Ăsta mi l-am făcut. Și nu l-am făcut, dar nu mai țin minte să fac pe lui sora mea. Da, scrieți comentarii. Dacă suntem noob, Să noob, scrieți în comentarii. First blood.
Double kill. Am fost noob. Deci, în ce fază fost noob? În ce fază... N-am fost noob. Noob, da. N-am zis bine, noob. Noob. Acum puteți să vedeți de mine, că am zis noob. Need equipment. De bine. Unii eu nu mai auzit, i-am ajutat destul. Unele episoade. Eu că n-am mai făcut episoade date cu... Dar avem ce să fac. Am primul episod. Enemy Am spotted. băgat un match de ăsta la altul. Mie îmi plac minigame-ul ăsta, vă arăt și după ce nivel am. Dacă nu le știți. First blood. Double kill. Triple kill. Ace. Am murit în zona? Fie! Dar aici. Cred că la sunt la o maca. O mai bun. Când am maca, știe ce fac. Am skin pe acasă, dar nu vi-l arăt. Nu știu că mi-e frică. Și hai că vi-l arăt. E rost, o sade. M-a întrebat de ce asta. Asta mi-mi place skin-ul ăsta. El am dat afară cu mănuși. Îmi place mie. O, nu vă place? Scrieți în comentarii. Oricum, mie nu place arta asta la altă. Îmi place mai mult arta aia când ți-o pe casică. First blood. Thanks. Thanks. Help me. Thanks.